aici sus pe platou cu stejarii seculari. Haideți să vi arăt, să vedem, sperăm să vedem și făgărașul în partea asta. Ia să vedem dacă se văd stejarii, să văd dacă nu se văd munții făgărași. Grandma. Super, bleib mal, hat sie noch eins. Ja. Se face ședință foto. Du bist bis hierher gefahren. Asta este platoul cu stejarii seculari. Am venit de multe ori pe aici la plimbare cu turiștii. Foarte frumos. E o liniște. Și jos acolo, pe direcția asta așa, este satul Florești, Felța, unde e campingul. Vă mulțumesc. Cu plăcere. De când n-ați mai fost aici? De 6 ani, da, aici n-am mai fost de 60 de ani. Sunteți din Felța, de aici? Da, sigur că Am da. înțeles, și trăiți în Germania. Da, de 36 de ani. Da, da. Cum ați regăsit satul? Noi am avut aici o bijuterie, da, oameni uniți, oameni harnici. Era tot, rânduială, da. era rânduială, era frumos, Da. frumos. Aici îi înmormânta bunicul meu, Maură Daniel, în cimitirul ăsta și avem amintiri frumoase. Da. Mă bucur că ați revenit să revedeți plaiurile natare. Vedeți? Biserica Ortodoxă am fost botezată, aici am fost cununat și aici mi-au fost copiii botezați. Sunt emoții, da. Și nu vă puteți da seama ce bucurie le facem consătenilor noștri, că văd asta și le doresc la toți sănătate și care mai pot veni să vină să viziteze, că e foarte frumos și foarte bine. Mulți au plecat, îmi amintesc de Michael Girling, care a murit cu dorul, ăsta era de care mi-amintesc, așa de legat de locul ăsta. Mi-aș dori odată să mai ajung pe Deluț. Și cu natul la fel, Wagner Andreas, care are acum vârsta frumoasă de 85 de ani. Dar, multă sănătate. Da, să dea Dumnezeu, dar o să se bucure nespus de mult când văd ei că eu am ajuns să văd treaba asta aici frumoasă și să vă dea Dumnezeu sănătate pentru tot ce faceți aici în sat. Mulțumesc, mulțumesc. Da. Doamne ajută la toată lumea. Doamne ajută. Oameni din sat vechi și noi. Și Cristi aici. Doamna e născută aici, din Felța. Și aici avem rudele. Da, Nora și băiatul. Nora Lucian. și băiatul, Lucian și Viola. Ați mai fost pe aici? Deosebit. Eu nu am mai fost pe aici. Am crescut în Florești până la 3 ani, la bunici. Și mă bucur că există casa asta încă, Așa cum e? așa cum e. Dar am amintiri foarte plăcute din Florești. Am fost în vârstă de 2 ani Se duceau la biserică, singur, Da. că era bunicul Gojman. Și el se ducea, că eu aveam gemeni mici, și el se ducea singur la biserică și stătea acolo lângă sobă în biserică și privea ce face preotul, era foarte liniștit și se uita totul ce se întâmplă în biserică și când venea acasă și venea preotul de atunci la noi acasă, ne punea pe toți în genunchi și ridicam mâinile și zicea, sus vii mâinile. Da, și Da. se bucura. Preotul lua și îl arunca până la grindă sus și eram fericiți. Da, și amintește încă de atunci. Da, clipele trăite lângă bunicul Zaharie, Povariu și Catarina. Bănuiesc că o să mai veniți. Precis. Dacă anul viitor, nu știu, dar în 2 ani cu siguranță. Și sunt foarte, foarte impresionat de platoul ăsta întins, cu
stejar bătrâni, probabil de 300-400 de ani. Și mă impresionează încă o treabă foarte mult de pe platoul ăsta să văd Munții Făgăraș, da, încolo. Din păcate Acum, astăzi, da, nu se văd foarte bine, dar probabil dacă veneam mai spre dimineață, cred că îi vedeam mai bine. Da. păcat că nu se văd Munții Făgăraș Acolo să astăzi. mergem. Da. Acolo să mergem la Transfăgărășan, să vizităm, să vizităm multe locuri frumoase, locuri istorice, de exemplu la Sinaia, la Castelul Peleș, în Mălâncra vrem să mergem la castel. Am fost în Criș la Castelul Betlen, am fost în Biertan la Biserica Fortificată. Am rămas impresionați. Am fost atâta timp aici și nu am putut vizita, nu că n-am putut, de fapt au fost alte timpuri. Nu am Da. cunoscut. Și am fost foarte ocupați, ocupați. Dar pe Lucian l-am întrebat, Lucian, cum te-ai gândit tu să mergem în Criș? Cum te-ai gândit tu să mergem în Biertan? Mamă, m-am uitat pe internet și am văzut locuri interesante în apropierea Daneșului, unde locuim, la hotelul Dracula. De la Daneș, Lazar, da. Ca să ne putem întoarce mereu acolo, seara, ca să ne odihnim acolo. Dar împrejurim, vrem să vedem tot cât se poate, chiar și Sovata, Castelul Bran, tot ce e frumos. Da. Să vedem aici în jur. În primul rând pe familia Wagner, Andrei, oinții, cum îi ziceau aici în sat, pe Rosvita, pe sora mea, pe Costică Povariu, fratele meu, pe Sanda cu familia lor, la toți. Și la toți floreștenii care mai sunt în viață, din păcate mulți au plecat, dar nu uităm niciodată. Așa să fie, trebuie să le menținem memoria. Da, vă mulțumesc frumos! Cam pe jurul Daneșului, în un cerc de 150 de kilometri. Nu cred că există în România. Da, îți dai seama că odată ajungi la Despărțire. Transfăgărășan, la Da. Transalpină, la... tot e foarte aproape. Da. Mai mult. Eu stricat o intrat cu calul înăuntru. Da. Am avut niște ducuri din... mai puține. Asta e cea aia să ce mai mult de iubire? 300 de iubire. So eine Antwort hat eine große Frau in der Küche. Ja, Aber ich war kürzer. Și apoi am dat interdicțiile. Ăla e un costum din perioada interbelică, cel mai mare diplomat român de toate timpurile, cu toate că nu era denier, unul era elvețian, Raul Bus. Am și o sonă, țineam încercat, am mai scos de acolo la Tusote, acum cred că în toamnă îi dau un lei de aici. Când i-a dat un lei de aici, am scos-o, și în boi am dat un lei de aici. Ăla funcționează, da? Funcționează, da. Aber ist Problem mit dem Akkordeon, mit dem... Ja, das will ich gar nicht. Das will ich gar nicht. Nein, das will ich gar nicht.
wegen Klima. Im Sommer ist sehr warm und im Winter kalt. Deswegen hat Probleme. Jedes Jahr müssen wir Akkorde. Der Klavier ist nicht abgestimmt. Durch die Temperaturschwankungen sind wir im Winter verändert sich die Abstimmung des Klaviers. Und der muss immer wieder mal verschiedene Asta e cu aur, alb cu aur, galben. Ja, das Ganze auch renoviert. Das Schloss hier. N-am apucat în seara de 17 ani niciodată. Mi-a furat două ghivece cu flori. Asta e. Într-un avion privat și eu tăiat picioarele, dacă te uiți bine, eu le-am prins. Nu încăpea, nu? Nu încăpea. O stau vreo 2 ani pe cărămizi și după aia am prins-o cu picioarele că eram... Nelu, Bala, stai aici așa lângă mine, să te vadă Costică și cum la tănă. Stai aici să facem o poză, stai așa să-mi fac freza. Filma, pe bună așa mea, Ega, că-ți bătrână. Uite aici pe scaunul lui Așa, bătrânul. al regele. El a plecat în Elveția, el era de etnie elvețiană. Ok. Raul Bosi. Meine trimit acasă. Das Theater Guvernul Iuliu Maniu. Deci în guvernul... Romaniu, Da. gehörte einer der höchsten Diplomaten Rumeniei. Avem poză, uite acolo la o masă, dar nu se vede, e cu Iuliu Maniu la masă. Während des Krieges und nach dem Krieg hat er auch mehrere diplomatische Ereignisse anzugetragen. Nach dem Ersten Weltkrieg. În perioada interbelică, între războaie și după al doilea. Zwischen dem Ersten und dem Zweiten Krieg und Deci nach mă dem că acolo Zweiten vezi Krieg că el hat er era auch pe tipul Ereignisse mai chela. gesammelt. Nu, de să prinde secretar și de de un pic mă și asta face. Dann hat man die in der Tat und vielleicht in eine Richtung unternommen. În perioade de atunci au făcut și toată și totul ăsta. Und Mannerkrank. Da, ist mein Geburtsort. Florești. Und dann lassen Danisch da übernachten wir. Da wir wohnen in Deutschland. Aici este un platou cu 12 castani.
final de tură. Ne-am reîntors la camping aici și am făcut un mic antreu, niște virșli. Aici se pregătește niște carne de... ce e asta, Florin? Carne de berbec. Florin aici, îl știți, l-ați mai văzut la emisiunile noastre. Și ne-a pregătit aici niște cărnițe de berbec. Și mușchiuleț de mangaliță. Poți să înveți și tu.